seara asta să zâmbească. Iisus Hristos te vrea pentru El. Intrăm în rugăciune. Haideți să ne rugăm pentru cei de aici. Dacă simți nevoie, simți să vii. Ușa încă e deschisă. Vino aici în față. Să ne vorbești și prin cuvânt să ne întâlnești, Duhule Sfinte. Te simțim cum ne atingi, îl simțim prezența Ta, chiar de nu te putem vedea și scăpa. Aleluia, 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 ție, Doamne, aleluia. Biserica Domnului se roagă, cântă împreună și toate duhurile cadrele și în numele Lui Iisus Hristos. Aleluia, aleluia, ție, Doamne, glorie. O, Iisus, ești te simțim că ești aici, te-ai coborât să ne vorbești. Te simțim prezența Ta, chiar de nu te putem vedea. Duhule Sfinte, ești aici, te simțim cum ne atingi. Te-ai coborât să ne vorbești și prin cuvânt să ne întărești. Cântăm aleluia, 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 ție, Doamne, Roma la Via Lights. Cântăm Domnul Iisus Hristos, aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia înseamnă preamărit, să fie Dumnezeul preamărit pentru bunătatea Lui. Cântă biserică în numele Lui Iisus Hristos, aleluia Domnului! Aleluia, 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 ție, Doamne, glorie! Duhule Sfânt, atinge viața mea, atinge-mi sufletul meu, atinge-mă tare. O, Duhule Sfânt, atinge viața mea, atinge-mi inima mea, mai atinge-ne, Tată, mai umple-mă, umple-mă, umple-mă cu a Ta prezență, umple-mă, cântăm, cu a Ta prezență, umple-mă, umple ființa, umple-mă, umple-mă, umple-mă cu a Ta prezență, umple-mă, cu a Ta prezență, umple-mă, umple ființa. Duhule Sfinte, umple viața mea, umple inima mea, te rog în numele Lui Iisus. O, Duhule Sfinte, mai atinge viața mea, îți schimbă inima mea, umple-ne, Tată, ființa, mai umple-ne,
Domnului. Umple-mă